Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. La noi cred că va ploua și pentru mine este foarte bine pentru că acum pregătesc un super mega macerat de tătăneasa. Îi mulțumesc colegului meu care mi-a adus tătăneasa și iată că deja maceratul meu are 7 zile. Acel proces deja se termină și mai am puțin și pot folosi acel macerat pentru toate plantele din grădina mea, pentru că, așa cum am vorbit, tătăneasa conține mult potasiu și poate fi folosită mai ales în această perioadă, atunci când plantele noastre deja fructifică și deja ne gândim la oprirea maceratelor pe bază de azot. Și astăzi vom vorbi despre o plantă absolut minunată, pe care unii grădinari o consideră buruiană, iar alții o caută. Este vorba de rostopasca. Rostopasca este o plantă medicinală care se folosește mai mult pentru uz extern. Și acea substanță, adică acel suc portocaliu, conține substanțe care sunt antifungice, antibacteriene și chiar și antivirale. Bineînțeles, despre folosirea acesteia pentru oameni puteți afla de pe internet, iar pe noi ne interesează cum putem folosi aceste proprietăți la noi în grădină. Bineînțeles că fiind o plantă și având aceste proprietăți absolut minunate, putem să o folosim fără griji și fără teamă că plantele noastre se pot arde, așa cum se întâmplă în această perioadă, pentru că primesc multe mesaje din partea dumneavoastră că ați folosit diverse produse și v-ați ars plantele. Așadar, învățăm să folosim doar acele substanțe, acele tratamente pe care ori le preparăm noi, dar acestea sunt sigure, așa cum sunt tratamente din plante, sau cumpărăm produse pe bază de microorganisme care sunt absolut sigure și bineînțeles că nu vă vor arde plantele. Și astăzi vom vorbi și despre această plantă, cum o putem folosi în grădină. Probabil că dumneavoastră ați observat că rostopasca nu este niciodată invadată de limași, de melci, de afide sau de alți dăunători. Totul este datorită acestui suc portocaliu despre care v-am spus mai devreme și faptul că acesta este toxic. De aceea insectele, mai ales acele dăunătoare, nu se apropie de rostopască. Iar noi putem să folosim acest lucru în favoarea noastră. Rostopasca, dacă aveți foarte multă rostopască sau dacă aveți, de regulă aceasta se găsește după gardă, adică afară, pe câmp o putem găsi, în diverse locuri. Culegeți, dacă aveți această posibilitate, culegeți cât mai multă rostopască și mulciți-vă toate culturile, mai ales acele culturi care pot fi atacate de melci și de limaci. Dacă aveți varză, dacă aveți salată verde, dacă aveți alte plante care se atacă în mod regulat de acești dăunători, cărora le place foarte mult verdeața, mai ales dacă aceasta este crocantă, dacă este vorba de varză sau salată verde. Așa că mulciți-vă toate straturile, măcar un strat subțire peste mulți pe care deja îl aveți, dacă aveți, de exemplu, ați mulcit cu fânt sau cu paie sau cu iarbă cosită proaspătă, puneți peste acel mulț un strat subțire, dar să fie totuși să acopere toată suprafața și atunci veți observa că limacii și melcii nu vor mai ataca plantele dumneavoastră. 2. De asemenea, cum am spus că rostopasca conține acele substanțe care sunt antibacteriene și antifungice și chiar antivirale în unele cazuri, putem să o folosim de asemenea pentru tratamente preventive, pentru efectuarea tratamentelor preventive pentru plantele noastre. Și iată ce putem face. Putem face un ceai, practic, fierbinte, adică va ieși o infuzie. Cum procedăm în cazul acesta? Luăm un vas, de exemplu luăm o găleată. O găleată trebuie să fie de culoare închisă sau acea găleată sau acel butoi pe care îl folosiți de regulă pentru macerate. De ce? Pentru că rostopasca pătează și aveți grijă și la haine. Să vă îmbrăcați cu haine rele, cu acele haine pe care, de exemplu, le puteți îmbrăca în grădină și nu vă este
milă de ele dacă, de exemplu, se vor păta pentru că nu se spală sau se spală, dar foarte, foarte greu. Așadar, vom avea nevoie de rostopască pe care o culegem. Când se culege rostopască și când este bună pentru a fi folosită pentru astfel de infuzii? De regulă, se recomandă folosirea acestei plante înainte ca ea să formeze semințe. Pentru că atunci puterea ei, așa ca să spunem, să ne înțelegem, puterea ei este mai mare înainte de formare, înainte ca ea să formeze aceste semințe. Așadar, am cules rostopasca, am mărunțit-o așa cum am putut, cu cât mai măruntă va fi, cu atât mai bine. Am umplut acel vas pe care l-am pregătit, 3 sferturi va fi de ajuns și turnăm apă fierbinte. Nu este nevoie ca ea să fie clocotită, este de ajuns ca acea apă să aibă 70-80 de grade, deci nu neapărat acea apă care acum fierbe, trebuie să fie fierbinte această apă. Am umplut acel vas, acea găleată, am umplut cu apă fierbinte și am lăsat 24 de ore la infuzat. Acoperim cu ceva și lăsăm la infuzat, mai amestecăm din când în când. Și iată că după 24 de ore, soluția noastră va fi gata. Soluția obținută trebuie strecurată, bine înțeles, pentru că o vom folosi pentru stropire, dar se poate folosi și pentru udarea plantelor la rădăcină. Dacă aveți mai multă rostopască și aveți posibilitatea să vă pregătiți mai multă infuzie, atunci bineînțeles că puteți să și udați plantele dumneavoastră cu infuzia obținută. După ce ați obținut această infuzie, ați strecurat-o, o diluăm cu apă 1:3, adică o parte soluție, 3 părți apă. Și, bineînțeles, adăugăm, dacă o folosim foliar, adică vom stropi plantele noastre cu această soluție, adăugăm un adeziv. Despre adeziv am mai vorbit în alte episoade și acum vă spun pe scurt. Ori săpun de casă, ori săpun lichid, ori zahăr, ori cumpărăm un bioadeziv special și îl adăugăm în soluția noastră pentru o aderență mai bună, așa cum am mai vorbit. Și putem folosi această soluție obținută pentru absolut toate plantele noastre, toate plantele din grădinile noastre, fără restricții. Așadar, putem să o folosim liniștiți. Nu se va întâmpla nimic, plantele noastre nu se vor arde, nu vor suferi, ci dimpotrivă se vor simți foarte, foarte bine. La ce ajută această soluție? În primul rând, datorită, așa cum am spus, datorită faptului că este un antifungic, un produs antibacterian și antiviral, prin stropirea plantelor noastre le vom proteja de apariția bolilor. Foarte bine funcționează împotriva putregaiului, foarte bine funcționează împotriva făinării. De exemplu, știți foarte bine că mai ales dovleceii și dovlecii spre sfârșitul verii se făinează. Majoritatea cucurbitaceilor au această problemă, se pot făina. Sau, de exemplu, dacă aveți agriș și acesta poate suferi de făinare. Sau, de asemenea, folosim această soluție și împotriva dăunătorilor. Acesta este cel mai bun tratament împotriva afidelor. Afidelor nu le place deloc rostopasca și de asemenea și împotriva altor dăunători. Mai puțin împotriva Nezara viridula, adică ploșnița verde a tomatelor, și împotriva gândacului de Colorado. Deci acești doi dăunători nu prea reacționează la astfel de tratament, așa că să nu ne așteptăm la minuni, dar împotriva afidelor, împotriva musculiței albe de seră, împotriva tripșilor și împotriva altor dăunători și, bineînțeles, și melcilor, funcționează foarte, foarte bine. Așadar, dragi prieteni, puteți să folosiți această rețetă liniștiți pe parcursul întregii veri. Dar cine a fost atent a reținut că această plantă se folosește înainte ca ea să formeze aceste semințe. Ce este de făcut, de exemplu, în luna iulie-august, când rostopasca deja are semințe? Putem acum, cât nu este târziu, dacă avem posibilitatea și avem sursa de rostopască, putem să o culegem frumos, o întindem undeva la umbră, ca ea să se usuce și după aceea o ținem în saci, de exemplu, de hârtie sau undeva într-un loc unde nu plouă. Și atunci o putem folosi și sub formă uscată. Ea nu își va pierde din proprietățile ei absolut minunate. Așadar, dragi prieteni, sper
că aceste informații vă sunt de folos și dumneavoastră veți încerca să folosiți și acest tratament care este absolut minunat, testat de mine și folosit de ani de zile. Iar eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate, spor în toate și, bineînțeles, recolte cât mai bogate. La revedere! Vă doresc weekend minunat!